Salut, dragii mei, și bine v-am găsit un video. Astăzi vă voi arăta ceva care nu cred că o să mai pot să fac video cu jocuri sau cu altceva. Nu mai merge OBS Studio. Zic ceva la microfon, adică la cameră care își pe aici, niște găurile care înseamnă microfonul, dar nici, uitați, vorbesc și nici nu apare aici. Să vedeți la ce volum. Uitați. Salut, dragii mei, și bine ați în video. Astăzi ne vom juca un joc pe calculator. Deci nu se aude nimic. Dar înainte, dacă puteți, vreau să vă puneți și voi poza asta. Pe desktop sau pe telefon. Sau aceasta. Unele dintre pozele acestea cred că o să fie foarte virale pe aplicația Z. Pentru că această poză mi-a scos propria mea siglă și vă rog să vă puneți și voi, dacă doriți, bineînțeles, pe desktop sau pe desktopul de pe telefon. Deci, dacă știți ce să faceți, puteți să-mi scrieți în comentarii. Bineînțeles că o să las comentariile aprinse. Ne ducem aici la setări. Nu se întâmplă nimic. Dar vedem și aici ecranul care se mișcă. Vedeți că apăs pe asta. Uitați. Țin pe asta și dau audio mixer și aici se mișcă. Uite. Desktop audio, îl dăm puțin. Da, bine, nu se aude nimic. La settings. Să avem, ia să ne ducem noi la audio, device not connected or mix. Deci camera nu este conectată. Dar, fiți atenți. Eu o am conectată aici, după cum vedeți. Deci oare de ce zice că nu este conectată? Asta vreau eu să știi. Și dacă îi dăm aici, dăm OK, vedeți că acum se aude. Deci, ori mi s-a stricat mie, ori a umblat cineva pe aici, pe la audio, pe aici, am dat disable acolo. Ori s-a întâmplat ceva, frate. Deci acum o merge. Iar desktopul tot îmi merge. Videoul acesta o să fie scurt. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul like și subscribe. Acum v-am arătat, dacă voi se întâmplă și voi această chestie în OBS Studio, vă duceți aici la Settings. Vă duceți aici unde scrie Audio și dați aici la primul mix, aici unde scrie primul. Poți setați microfonul dacă vi l-ați setat, ca și la mine, și l-ați rezolvat. Vedeți că acum se aude. Vedeți? Și am rezolvat și treaba asta. Pa, pa!